Băiețel, 2-3 cuvinte înainte de start. Vei că merge. Salatif? Bagă-l jos, bagă-l jos. Jos, jos, jos. Poate, poate. Oh, două rotițe în aer. Tu ai grijă la perete. Că de fute ale tale. Reality show. Fu bună, dă-i. Asta da, e chip frontal. Dă-i că mai ai 10 secunde. Fii adevărat. Dă-te mare. 3, 2, 1.